Am aceste roșii și au început să se strice. Cum eu sunt alergică la roșii, nu am voie foarte multe roșii, așa că le-am tăiat în bucăți și le-am pus la fiert și o să le fier până scade această zeamă și până ajung la consistența aceea păstoasă și o să le pun într-un borcan sau în ceva recipient, văd ce găsesc pe aici și o să le țin în frigider. Am acești dovlecei pe care i-am de vreo lună, datorită frigiderului meu foarte bun și vreau să fac o ciorbă de dovlecei. Poate o să pun și un cartof, dar încă nu știu asta în funcție de cât de mulți dovlecei ies după ce îi tai. Am tăiat și 3 morcovi și o ceapă. Au ieșit două castroane așa de dovlecei, așa că nu cred că o să mai pun niciun cartof, mai ales că vreau să iasă puțin dietetică ciorbița aceasta, pentru că trebuie să și slăbesc puțin și da, nu o să fac chiar atât de consistentă. Aceasta e consistența pastei de roșii, după cum vedeți a scăzut foarte mult. O să folosesc o parte și la ciorbița aceasta de dovlecei și restul o să pun într-un borcan. Și am două vinete și tigaia mea minune, nu știu dacă v-am mai arătat-o într-un alt vlog, dar eu sunt foarte încântată de ea. O am de 15 ani, cred, de când m-am mutat aici și sincer, decât să folosesc cuptorul, prefer să folosesc chestia asta, așa că vinetele o să le pun aici și o să le coc aici și nu va dura nici foarte mult. După cum ați văzut, am mântuit puțin și morcovii și dovlecei și am pus apă și sare. Acum o să las să fiarbă. După ce fierb, sper că nu va dura o veșnicie, că eu cam de asta urăsc să fac mâncare, pentru că durează foarte mult. După ce fierb, la final o să pun roșiile și puțin delicat. După cum vedeți, după un sfert de oră s-au făcut vinetele acestea. O să le las să se răcească și o să le scot din coajă și o să le fac vinete. Nu știu încă dacă le fac cu maioneză sau nu. Aici ciorba fierbe. Nu știu cât durează să se facă dovlecei, dar o să vedem. Dar da, vă spun eu, tigaia asta e chiar tigaia minune. Păcat că nu mai găsesc așa ceva, că mi-aș mai fi luat una. Însă sunt foarte încântată că n-am mai trebuit să bag cuptorul pe căldura asta de 30 de grade, cred că sunt în Sibiu acum.
Așa arată vinetele, nu le-am pus nici ceapă, absolut nimic, doar sare și ulei și o să tai ceapă când le mănânc. Și le-am pus în caserola asta ca să nu prindă miros din frigider. Deci da, astăzi a fost muncă cu mâncare. Am venit într-un nou vlog. Astăzi vreau să termin lucrarea aceasta. Vreau să merg la Cârtișoara, la Ciznădioara, nu la Cârtișoara, să văd castelul acela, dar azi noapte am dormit doar 2 ore și nu m-am simțit în stare deloc. Și când am adormit, vecina mea a început să plece cu casa, că așa pleacă dimineața. Și apoi sunt așa căpiată de cap. E nasol când nu dormi, asta pot să spun. Chestiile astea au ieșit foarte, foarte faine. Chiar îmi place cum au ieșit. Și steluța cu luna. Dar astea nu prea îmi place cum au ieșit, sincer. Nu știu cât se vede, dar e așa transparent, nu știu câte straturi o să dau, așa că mă gândesc dacă o să le pun pe partea aceasta sau o să le las așa, nu știu, încă nici nu știu dacă le voi folosi. Dar mai vreau să mai dau cu ceva culori, și anume roz, aș vrea să combin un portocaliu. Cam culorile pe care le-am pus, roz se identifică și aici, portocaliu e pe fluturi aceștia și un mov, dar totul foarte deschis, cu foarte mult alb. Și albul l-am lăsat deschis. Așa că asta vreau să fac astăzi, să termin această lucrare. După cum ați văzut ieri, nici ieri noapte n-am dormit tot așa, tot vreo 2-3 ore, dar am dormit ziua, am reușit să dorm de pe la 11 până pe la 2 sau 3 și am făcut toată ziua mâncare și puțină curățenie în baie și la pui. Din păcate sunt numai în ultimul cui puișori, ceilalți văd că nu au mai venit la cui, nu știu ce s-a întâmplat, sper că nu au murit pe acolo sau nu știu, în fine, vom vedea. Și așa că o să vă las ce am făcut ieri, foarte puțin cât am filmat, pentru că tot așa n-am fost în stare. Și astăzi o să termin lucrarea, iar apoi luni o să văd. În orice caz, săptămâna viitoare aș vrea să merg totuși până la Ciznădioara, pentru că e aici aproape de mine. Și o să văd ce mai fac. Trebuie să ajung și să duc hârtia aceea de la gunoi. O mulțime de lucruri, dar să le luăm cu începutul. Deocamdată o să mai dau niște straturi cu auriu pe aceste vinișoare și cercuri și o să încep să colorez câteva porțiuni așa din această culoare. Nu o să o las numai cu albastru așa. Așa că sper să termin astăzi, deși e ora 3, cred că. Mi-a luat o oră ca să mai dau încă un strat, deci am dat 3 straturi pe lipiciul ăsta. Și v-am zis că vreau să fac un fel de roz, dar un roz foarte deschis, așa că am luat roșu acesta carmin de la Daco și o să pun cu alb, să fac o combinație, să vedem ce iese. Mă gândesc să dau și pe celelalte 3, dar încă nu știu ce vreau să fac cu celelalte 3. Așa că o să combin roșu acesta cu alb. Da, l-am lăsat deschis din păcate și s-a întărit.
Pentru că nu vreau să irosesc toată această culoare, o să o amestec așa cum este și o să o dau pe una din pânze, tot așa făcând un desen așa cum îmi vine mie acum în minte. Chiar dacă nu o să rămână la fel, nu contează, pentru că oricum stratul acesta pe care îl voi da acum va fi o bază pentru lucrarea viitoare. Apoi o să pun movul acesta și tot așa o să combin cu alb. Cred că aceste două culori, o să vedem acum, dar cred că vor avea o putere de acoperire mult mai mare decât aceasta cu Daco. Sincer, îmi place foarte mult. Parcă mai mult îmi place asta decât ce va ieși cu cealaltă lucrare, pentru că lucrarea aceasta este mai texturată. Pe aceea nu voi mai pune șervețelul acesta, dar cred că șervețelul acesta îi dă oarecare, nu știu, așa, textură. Încă nu știu dacă nu o să pun șervețel și pe astelelalte, dar o să vă arăt la final și cum arată celelalte. Acum o să pun foarte puțin din portocaliu acesta pentru că nu vreau să folosesc mult. Eventual, dacă voi mai avea nevoie, o să mai pun și alb. Hai. Ok. Cred că încă puțin. Și apoi o să mai folosesc ultima culoare, bleu, și aceleași culori le-am folosit și pe lucrările celelalte și voi, totuși cred că acolo o să merg altfel ca să vă arăt și alt stil de pictură abstractă, nu numai acesta. Cu abstractul poți să te duci oriunde, după mine. Mi se pare cea mai versatilă tehnică, să zicem. Portocaliu o să pun destul de puțin, o să pun aici, în cercurile acestea două. Și eventual în zonele unde nu... Cam în zonele unde este roz aș vrea mai mult. Și
albastru acela deschis în zonele cu mov. Sau poate ar fi fost bine invers. Că acum mi se pare chiar culoare în culoare. Cred că o să fac invers și atunci o să fac portocaliu aici. Cred că puteți vedea diferența între culori. Acest portocaliu, nu știu cât vedeți, este foarte transparent și trebuie date foarte multe straturi, pe când movul acesta imediat a acoperit zona. Deci, da, nu știu ce să zic. Îmi plac mai mult culorile acestea profesioniste, să le zicem așa. Acum o să pun albastru acesta, care e un bleu deschis. Am pus mai mult pentru că vreau să dau și pe lucrările acelea. Dar îmi place foarte mult cum iese toată chestia, așa că vă încurajez să începeți și voi așa ceva. Nu trebuie să iasă la fel, nu trebuie să vă puneți limite, doar să începeți și să vă lăsați creativitatea să zboare, să vedeți cât de bine vă veți simți. Să dau cu albastru, da, pentru că ăsta e un albastru ceruleum, cred, pentru că e culoarea foarte subțire. Trebuie să dau mai multe straturi față de cele de la Le Franche Bourgeois. Astea și Daco și astea de la Lidl sunt destul de păstoase, așa, nu știu, și nu păstoase, apoase mai degrabă. Și trebuie să dai multe straturi, chiar dacă albul este unul bun, se pare că au pigmentul mai tare decât albul acesta. Simt că mai trebuie puțin negru, pentru că
Sunt fluturașii aceștia care sunt negri și parcă ceva tot îi mai trebuie negru, care să unească fluturașii cu așa câteva tușe. Am pus foarte mult negru în chestia asta, am dat puțin și conturul la fluturaș ca să-i fac mai să iasă mai mult în evidență, și pentru că vreau să folosesc negru acesta o să pun câteva puncte în zonele în care simt că mai lipsește negru, de exemplu aici. Acum o să bag pistolul de lipit în priză și o să lipesc buline din acelea, mărgeluțe, și până la urmă chestiile alea pe care le-am dat cu acrilic din ăsta auriu. Nu o să le pun pe lucrarea aceasta, pentru că asta, dacă vreau să fie pusă în ramă, acelea o să iasă iar în evidență mult prea mult și atunci nu mai poate fi înrămată. Ci vreau chestiile astea, biluțele acestea, o să încerc să pun plate ca să poată fi înrămată toată chestia asta, pentru că astea nu cred că sunt, o să vedem, nu cred că sunt foarte înalte față de acestea. Deci cred că vedeți diferența. Așa că acelea o să le las așa. Acum o să bag pistolul de lipit în priză și vedem. Trebuie să-mi aduc și baston și mi-e și foarte foame. Am pachetelul acesta cu flori și mă gândesc că aș vrea să văd care ar merge. Mă gândisem inițial la aceste flori și mă gândeam să fac un punct focal cu aceste flori, dar nu știu dacă aș folosi culori diferite sau poate ar trebui să folosesc și alb, deși florile astea sunt cam proeminente, dar nu știu dacă pe ramă ar sta într-o ramă, că ies cam mult în evidență. Da, nu știu ce să zic. Aș vrea să folosesc chestii care nu ies, sunt foarte proeminente, pentru că este totuși un carton. Chiar și astea ies, sunt proeminente așa, dar îmi place cum dau. Îmi place felul cum arată așa. Și eventual să folosesc niște perluțe din acestea mici care să vină în continuare la chestiile astea, și poate și
floricelele acestea. Că acestea sunt, nu sunt atât de proeminente. Da. Tot căutând s-a și întunecat. O să pun floricelele acestea micuțe înainte și o să văd apoi dacă mai am nevoie de altceva. Și mi-am amintit de fapt de ce am făcut lucrarea asta. Pentru că am aceste bulinuțe și o să le folosesc. Când vreau să termin cel mai repede, atunci mă sună toată lumea, deci așa ceva. Haideți că m-am mutat în casă pentru că nu mai e lumină afară, e beznă. Am reușit să mă și vopsesc pe rochie. Din păcate nu cred că am vreo haină nepătată de vreo culoare. Dar vreau să termin această lucrare. Scuze că scârțâi și așa, dar asta este masa. Și aș vrea să pun mai multe flori în zonele acestea de mijloc. Le-am mai găsit și pe acestea, știam eu că mai am unele. O să văd însă dacă merg și nu ies foarte mult în evidență, pentru că sunt diferite decât celelalte. Aș vrea să le pun în mijloc, dar poate aș pune și portocaliu, de-aia știam că ăstea au și portocaliu. Da.
astea sunt lipite între ele. Și atunci ar veni un rând din acesta, așa. Da, sincer, vreau așa ceva. N-am știut că sunt lipite între ele. Dacă aș tăia un rând din acesta, o să tai un rând din acesta. Adică o să-l despart și o să pun numai câte o bulinuță din aceasta. Ca să văd cum. Că aș vrea să aglomerez mai mult aici în mijloc. Pentru că mijlocul să fie punctul focal și atunci în margini să fie mai mult buline din celelalte. Știam eu că mai am ceva, nu erau, parcă știam că mai am ceva albe, dar mă rog, nu mai stau acum să le găsesc, că e deja prea târziu. Însă am floricelele acestea și cred că pe acelea o să le tai. Mai am și chestiile astea. O să tai floricelele și o să văd care din ele îmi va fi de folos. Și cred că doar floricelele, că văd că astea sunt și mai mici decât celelalte pe care le am. În aceste cercuri mari, rotunde, am pus câteva din biluțele acestea care erau legate și am pus fiecare culoare corespunzătoare culorii respective, mov, albastru, portocaliu și roz, din păcate nu am. Roz, în schimb, am pus în astea mai micuțe floricele. Ba da, aveam un roz aici. Și am și un roz aici. Ok. Ok. Oh, scuze. Să pun roz aici. Așa, și în cercurile acestea mai micuțe, pentru că am început deja aici cu o floricică mov, o să pun tot așa floricele, tocmai pentru că acum am din toate culorile, iar aceea portocalie nu am, dar voi pune galbenul acesta. Nu știu cât vedeți, că din păcate cred că să mai îmi iau o altă
lustră din aceasta cu lumină albă, pentru că lumina galbenă nu vede atât de bine. Deși e o combinată între ele, dar din păcate asta e. Ok, în zona aceasta aș mai pune niște flori și aș pune niște flori mai mari. Pentru că am aglomerat aici și parcă tot aș mai pune câteva floricele micuțe, dar aș pune și niște flori mari și apoi aș veni cu acele biluțe. Sincer, la lumina aceasta pe cameră nu se vede chiar foarte bine, dar în realitate arată superb. Aș vrea să pun chestiile astea puțin de-a lungul acestor șerpișuri pe care am făcut cu pistolul de lipit. Și aș vrea să fac în direcții puțin așa separate de direcția șerpișorilor. Așa arată, i-am mai pus floricele pentru că am vrut să urmeze așa o partea aceasta să se ducă mai mult cu flori, pentru că erau fluturii aceștia și ca să fie un echilibru pe lucrare. Acum aș vrea să dau totuși cu puțini stropi albi pe alocuri. N-aș vrea să acopăr fluturii, așa că sincer nu știu cum o să fac. Cred că așa. Am ajuns la 11 seara, să vedem când editez tot filmul, tot videoclipul. Așa arată lucrarea. V-am făcut și
o imagine mai apropiată, așa să vedeți în detaliu cam cum arată. La lumina asta nu prea arată cine știe ce, dar eu zic că e ok. O să vă arăt și mâine să vedeți pe ziua cum arată și tot mâine o să pun și poza pe site, așa că începând de mâine o să aveți și lucrarea pe site. Sper că v-a plăcut procesul, sper că v-am inspirat. Dacă vă plac bling-blingurile și vreți să faceți lucrări, ați văzut, sunt pe Pinterest o mulțime de chestii. Mie, sincer, chiar mi-a plăcut foarte mult cum a ieșit chestia asta și poate fi pusă în orice poziție, nu contează. Și așa, și așa. Da. Celelalte lucrări o să... acelea 3, care vor fi de fapt o singură lucrare, pe acelea o să văd când le fac. Luni, dacă mă simt în stare, o să merg la Cisnădioara să văd și eu castelul acela și voi împreună cu mine. Și apoi miercuri sper că voi reuși să fac lucrările acelea. În orice caz, rochia asta am făcut-o praf. Acum trebuie să o pictez, că nu știu dacă mai este acrilicul. Multe haine pictate în toate culorile cu acrilic și din păcate n-au mai ieșit. Deci nu știu cu ce iese cu acrilicul ăsta din haine, dar nașpa. Da, asta este. Eu sper că v-am inspirat cu această lucrare și dacă v-a plăcut conținutul, dați un like, un subscribe la canal, m-ar ajuta foarte mult ca să ajungă conținutul meu și la alte persoane. Și noi ne vedem luni să vedem în ce stare sunt și ce mai facem. Așa că seară frumoasă să aveți și pe luni!